Astăzi are loc ședința ordinară a Consiliului Local al orașului Comănești, din luna mai. Sunt prezenți 17 consilieri fizic aici în sală, iar 2 consilieri prin intermediul online, domnul consilier Berea Mariner și domnul consilier Tiboi Claudiu. Este întrunită majoritatea, ședința își poate începe lucrările și rugăm pe domnul primar să prezinte ordinea de zi. Bună ziua, vă spun și eu. Bine ați venit la ședința de astăzi, ședința ordinară. Avem o ședință mai întrecată, cu mai multe puncte de ordine de zi. O să îl prezint acum. Primul proiect pe care îl propun spre aprobare, proiect de hotărâre privind aprobarea contractării unui împrumut în valoare de 2 milioane de lei, în conformitate cu prevederile articolului 1 din Ordonanța de Urgență a Guvernului, numărul 24, pe 2023, privind unele măsuri fiscal-bugetare destinate acordării unor împrumuturi din trezoreria statului. Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea statului de funcții la Spitalul Roșenesc Ioan Lascăr Comănești pentru anul 2023. Proiectul numărul 3. Proiect de hotărâre privind contracte de concesiuni și închiriere. 4. Proiect de hotărâre privind acordarea dreptului de uz și servitute pentru suprafața de teren din domeniul public către Delgaz Grid S.A. pentru lucrarea alimentare cu energie electrică, sediul centrală fotovoltaică aparținând Belhar Group S.R.L., oraș Comănești, plaza Cireșoaia, numărul 199B. 5. Proiect de hotărâre privind acordarea dreptului de uz și servitute pentru suprafața de teren din domeniul public către S.C.D. Delgaz Grid S.A. pentru lucrarea alimentare cu energie electrică, Garaj, strada Gârlei, oraș Comănești, județul Bacău. 6. Proiect de hotărâre privind alipirea unor imobile, terenuri aparținând domeniului privat al orașului Comănești, județul Bacău, și actualizarea limitelor imobilului rezultat din alipirea acestora. 7. Proiect de hotărâre privind contribuția Consiliului Local Comănești la finanțarea activității de protecție de tip rezidențial a persoanei cu handicap pentru anul 2023. 8. Proiect de hotărâre privind achiziționarea de trofee, medalii și diplome pentru premierea participanților la ediția a 5-a a Cupei Valea Muntelui în orașul Comănești, județul Bacău. 9. Proiect de hotărâre privind organizarea și desfășurarea unor activități cultural-sportive în orașul Comănești, județul Bacău. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea situațiilor financiare anuale privind exercițiul financiar 2022 la SECA Afaceri Troturi SRL. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului privind gestionarea deșeurilor din construcții și demolări la nivelul orașului Comănești, județul Bacău. 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea unor cheltuieli aferente proiectului reabilitarea, modernizarea și dezvoltarea infrastructurii educaționale la Școala Ciprian Porumbescu, oraș Comănești. 13. Proiect de hotărâre privind aprobarea implementării proiectului pilot Life Biobalance, acțiunea C8, de sprijinire a comunităților cu venituri mici independente de lemn de foc. 14. La 14 mai avem alte proiecte, alte probleme și o să vă propun, dacă se poate, să votați proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului implementarea măsurilor integrate de dezvoltare urbană durabilă și creșterea calității vieții în orașul Comănești, județul Bacău, cod SMIS 1236580 și a cheltuielilor aferente proiectului. Cam aceasta ar fi ordinea de zi pentru ședința de astăzi. Vă rugăm să dispuneți, domnul președinte. Da, mulțumesc. Și vă spun și eu bună ziua și bine ați venit. O să începem cu a spune la vot.
procesele verbale ale ședințelor din data de 26 aprilie 2023 și 5 mai 2023 și ultima 17 mai 2023. Cine este pentru? Împotrivă? Cine cineva? Mulțumesc, trecem mai departe. Și vom completa ordinea de zi, punem la vot proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului implementarea măsurilor integrate de dezvoltare urbană durabilă și creșterea calității vieții în orașul Comănești de Turbacău, cod SMIS 126580 și a cheltuielor aferente proiectului. Cine este pentru completarea acestei ordine de zi? Împotrivă? Trebuie să cineva? Acum să trecem la... Doamna președinte, vreau să vă informez că la punctul 10 de ordine de zi nu voi participa la vot pentru că nu mai există la vot suspiciunea conflictului de interes. Mulțumesc. Mulțumesc. Doamna senată. Punctele 4 și 5 nu particip. La vot. 4 și 5. Acestea fiind spuse, trecem să analizăm fiecare punct pe ordinea de zi. Primul proiect se numește proiect de hotărâre privind aprobarea contractării unui împrumut în valoare de 2 milioane de lei, în conformitate cu prevederile articolului 1 din Ordonanța de Urgență a Guvernului, numărul 24/2023, privind unele măsuri fiscal-bugetare destinate acordării unor împrumuturi din trezoreria statului. Dacă sunt întrebări... Știți că s-a dat această ordonanță de urgență în vederea susținerei OATV-urilor pentru sprijinirea la cofinanțarea proiectelor pe care le desfășoară pe fonduri europene. Comunele au primit 1.500.000, orașele au primit, pot beneficia de aceste împrumuturi în valoare de 1.500.000, orașele de 2 milioane de lei, iar municipiile de 4 milioane de lei. Cu toții știm că avem în derulare foarte multe proiecte, cu toții știm că toate proiectele acestea necesită cofinanțări și multe dintre proiectele pe care le avem noi în desfășurare, la momentul acesta, proiectele care sunt în execuție, sunt din anii 2018. Pentru că sunt, în vremea aceea, valorile au crescut la materiale. Trebuie să subliniem și să readuc aminte lucrul acesta. Cu valori foarte mari. De aceea este nevoie de sprijin financiar în vederea derulării acestor proiecte. Ținând cont că, vă pot da un exemplu, la un proiect de 340 de miliarde de lei vechi, OAT Comănești susține financiar doar cu vreo 4 milioane, deci 40 de miliarde. Efortul nostru este substanțial, dar se merită ca să faci un proiect de 340 de miliarde și să dai doar 40 de miliarde de lei. M-am dat doar un singur exemplu. Și sunt multe din aceste proiecte. În ceea ce privește PNRR-ul, nu a început execuția niciunui proiect. Ne aflăm în derularea etapelor prin care depunem documentația necesară în tocmirii PTH-ului. S-au terminat unele proiecte, au terminat faza dalii, s-au aflat în stadiu de PTH. Suntem la PTH. Urmează chiar în cel mai scurt timp să ni se predea PTH-urile, după care va urma licitația de execuție. În această fază ne aflăm și cu tot aproape de licitația de execuție, ne aflăm și cu proiectul privind de extinderea rețelelor de gaze din cartierul Lăloaia. Suntem aproape și cu proiectul de rețea de stație de apărare și canalizare în cartierul Lăloaia, Șupan, sub Lăloaia și mai departe. Dar o să vă amintesc despre fiecare proiect atunci când este cazul, sau dacă doriți, vă pot da relații despre orice activitate de investiții pe care o desfășurăm în orașul Comănești.
Am mulțumesc. Dacă mai sunt completări, dacă nu, spunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Trecem mai departe. Mulțumesc. La proiectul al doilea, proiect de hotărâre privind aprobarea statului de funcții la Spitalul Orășenesc Ioan Lasker Comănești pentru anul 2023. Materialul a fost prezentat la comisii de la ora 13. Dacă mai sunt lucruri de discutat, acum, vă rog. Dacă îmi permiteți, aș avea și o obiecție pe lângă ceea ce am de spus pe subiect. Consider că aceste ședințe ar trebui să fie filmate pe de antrenor și cu cei care participă de partea cealaltă a sălii. Nu e normal ca transmisiunea să se facă doar de pe un telefon, pus fix, și doar dumneavoastră sunteți văzuți de către omăneșteni, de către contribuabil, dar noi restul suntem doar niște voci care ne auzim așa cumva din etern, cu ecou, abia suntem înțeleși. Din câte știu, deci consider că este normal să... Nu. Ultimele ședințe sunt filmate fix la acel telefon și atât. Legat de subiectul supus la vot, consider că la departamentul audit ar trebui să fie două posturi. Conform legii 672 din 2002, trebuie să fie două posturi, încât unul să facă dosarul și celălalt să supervizeze. Și niciodată să nu se amestece ploile, ca să vă spun plastic. Noi, din păcate, la spital avem un singur supervizor, conform un singur post pe audit, și supervizorul este domnul primar, care taie și spânzură personalul de acolo, îi amenință, îi mută, îi face, e și medic, e și instalator, și inginer, și savant. Deci, foarte activități, pe de altă parte, vorba intra la supervizare, da? Pe de altă parte, nu este normal ca lucrurile să continue în acest mod fără concurs. Posturile trebuie ocupate prin concurs de oameni calificați fix pentru postul respectiv. Nu e o blocadă, e și oameni care sunt din anumite sfere de influență să ocupe postul respectiv. Atât am avut de spus, deși ar mai fi multe. Mulțumesc. La ce punct am vrea de discuție? Libertatea de exprimare. Da? Nu, e vorba de faptul că domnul care a prezentat mai înainte Valentin Sargasu, domnul care a prezentat mai înainte speța, care gestionează un grup sau mai multe grupuri pe Facebook, online și în tot felul, nu a prezentat niciodată, de când era fostul dumnealui coleg, domnul Tamba, pentru că acel grup l-a avut domnul Tamba și l-a predat colegului lui care a intrat și consilier local în locul dumnealui, nu a prezentat niciodată una din aceste ședințe. Întrebarea mea este, care este ținta și țelul dumneavoastră dacă dumneavoastră nu prezentați niciodată o ședință de consiliu local acolo unde vă faceți publicitate? De bun simț ar fi să prezentați. Dumneavoastră faceți comentarii negative și denigratoare permanent la adresa conducerii primăriei și mai departe. Dar nu prezentați niciodată o ședință a Consiliului Local unde se dezbat atât de lucruri frumoase și interesante. Mai mult decât atât. Veniți în ședință. Nu, vă rog respectuos, v-am lăsat să vorbim. Da. Mai mult decât atât. Veniți în ședință și faceți circ aici spunând că nu votați și că sunteți împotrivă, că nu ar trebui să votăm reabilitarea primăriei, cum a fost cazul acela. Și dumneavoastră vă duceți după aceea, după ședință, la școala pusă a vădălăloaia de lângă biserică, școala de lângă biserică, și faceți filmări pe acolo, de jur împrejur, uitați cât este de crăpată, de dărăpânată, de fisurată. Stă din 2004, așa. Păi stă din mai mult din 2004. Din 2004 știți dumneavoastră despre Comănești, că am intrat eu primar atunci și ați început să vă intereseze Comănești. Doar de la vremea aceea. Comănești este din 1400. Deci, vă rog respectuos, lăsați-mă să vorbesc. Vă duceți și faceți filmări denigratoare, arătând că acea școală
nu vrem să o reabilităm. În timp ce eu, în timpul ședinței, când s-a votat reabilitarea primăriei, am spus proiectul despre școala pe care o solicitați dumneavoastră este în derulare. Este un proiect din 2018 aprobat, este proiect aflat în execuție, au trecut de toate fazele de licitație, DALI, PTH, proiecte de execuție, constructorii deja adjudecați și dumneavoastră făceați circ, uitați, școala asta nu vrea să o facă. Și face numai primăria. Și nu vrea să facă școala, dar primăria, uitați, că ai bani să o facă. Era vorba de două proiecte diferite, proiectul pe PNRR pe care îl aprobam noi și dumneavoastră nu l-ați votat, ca și proiectul cu blocurile, că niciun bloc nu l-ați votat. Votat pe toate. N-ați votat niciun bloc, nu vă spuneți mie. Toate proiectele pe blocuri nu le-ați votat. Asta, băi, tocmai de aia nu vreți să dați ședințele. Nu vreți să faceți publice ședințele pe grupurile noastre de legătoare. Se filmează și votul nostru. Deci, s-a spus cu glas tare cine a votat, cine nu. Nu se spune numai. Nominal sunt cei trecuți prezenți la ședință, nominal sunt cei trecuți care au votat pentru, nominal sunt cei trecuți care au votat împotrivă și nominal sunt cei care s-au abținut. Cei care s-au abținut și v-am atras atenția de fiecare dată, votul de abținere nu este un vot pentru, este un vot împotrivă. Pentru că dacă toată sala s-ar abține, dacă toți consilierii s-ar abține, ar însemna ca acel proiect de hotărâre să nu treacă, să nu avem acel proiect aprobat, cum a fost în cazul nostru. Așadar, proiectul privind școala cu zavodă, care era în execuție, în licitație și așa mai departe, dumneavoastră ați binevoit nu numai să nu-l votați acum primăria, pentru că v-ați dus acolo... Ia să peste subiect. De ce ați discutat despre stima? Nu, n-am intrat peste dumneavoastră. Eu n-am intrat peste dumneavoastră. Vă rog, respectuos să fim cu conștient și să ne ascultăm unii pe alții, pentru că suntem aici primiși de populație, n-am venit de capul nostru aici. Și vreau să subliniez faptul că unii vin la ședință să facă ceva util pentru oraș, unii vin ca să-și facă ceva imagine, dacă poate. Ceva imagine. Și încearcă în fel și chip. Ba să arunce cu noroi, ba să denigreze, ba să hulească și nu-și dă seama că denigrează întreg orașul, nu numai. Spunând de zeci și sute de ori pe grupurile denigratoare că vezi, Doamne, nu s-a făcut nimic în orașul ăsta. Nu s-a făcut nimic. Tot repet, nu s-a făcut nimic. Înseamnă că toți cei care au votat primarul orașului cu 70-80% din votanți au votat 5 mandate un primar, înseamnă că îi faci chiar pe toți oamenii aia că au votat în necunoștință de cauză? Ce vorbim aici așa? Deci, domnul președinte, vă rog respectuos, să nu le mai permiteți celor care vin doar să-și facă imagine în ședința de consiliu local și fac doar adrese. Deci, întrebați-l, domnule, dar dumneata ai făcut publicitate vreodată la vreo ședință de consiliu local? Una singură, o ședință, arătați-mi eu o singură ședință. Nu spune că trebuie să urmărească oamenii grupul primăria oficial? Da, și îl urmăresc. Da. E suficient. Da, este obligația noastră ca să arătăm exact lucrurile cum sunt. Altă dată. Și unde am spus. Acest proiect, spunem la vot. Cine este pentru? Împotriva? Da. Vă numărul 3. Proiect de hotărâre privind contracte de concesiuni și de închirieri terenului. Domnul consilier, vă rog. Comisia de urbanism avizează favorabil încheierea atențională la contractele de concesiune existente pentru Adămuț sau Augustin 20 de metri pătrați strada Pieței fără număr garaj, Stoica Constantin și Florina 22,43 metri pătrați strada Pieței fără număr garaj, Viorel Miron 20 metri pătrați strada Pieței fără număr garaj, toate de fapt sunt garaj. Stamatie Nicolae 27 metri pătrați strada numărul fără număr, nu fărului, Viziu Mihail 29,2 metri pătrați strada nu fărului fără număr, SC Promserv SRL 24,01 metri pătrați strada Pieței fără număr, Chiriac Constantin 23,4 metri pătrați strada Alia Parcului fără număr,
Circa Toma, 28,44 metri pătrați, strada Pieții fără număr. Ichimaș Ioan, 24 metri pătrați, strada Alea Parcului fără număr. Vancea Areta și Corneliu, 20 metri pătrați, strada Pieții fără număr. Adam Iulian, 20 metri pătrați, strada Gârlei fără număr. Și Lazar Laurențiu, 23,3 metri pătrați, Republicii fără număr. De asemenea, Comisia de Urbanism avizează favorabil atestarea apartenenței la domeniul privat al orașului Comănești și al unui teren intravilan, suprafața de 19,3 metri pătrați, aflată în strada Liberiei Frăză Lumea. Mulțumesc. Dacă mai sunt completări, le ascultăm acum. Și dacă nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Nu, se abține. Trecem mai departe. Numărul 4. Proiect de hotărâre privind acordarea dreptului de uz și servitude pentru suprafața de teren din domeniul public către Secer del Gaz Gride SA pentru lucrare alimentare cu energie electrică, sediul centrală fotovoltaică, aparținând Berhard Grup SRL, oraș Comunist, strada Cireșoaia, numărul 199B. Și acest material a fost prezentat în cadrul comisiei. Dacă mai sunt completări... Aș vrea să amintesc, poate că să nu mi-e scape, că a fost aprobat proiectul orașului Comănești privind montarea de panouri, unui câmp de panouri fotovoltaice pe fostele halde de cenușă ale fostei termocentrale. Deci vom avea Oatie Comănești posibilitatea ca să fim beneficiari de energie electrică gratuită. În felul acesta vor scădea cheltuielile privind consumurile de energie. Și iată că și societatea privată face același lucru. Și sunt mai multe societăți care au fost și asta va fi viitorul. Mulțumim pentru completări. Supunem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Numărul 5. Proiect de hotărâre privind acordarea dreptului de uz și servitude pentru suprafața de teren din domeniul public către Secer del Gaz Gride SA pentru lucrarea alimentare cu energie electrică, garaj strada Gâlei, oraș Comănești, județul Bacău. Și acest proiect a fost prezentat anterior la comisie. Dacă mai sunt discuții, acum, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Trecem la punctul numărul 6. Proiect de hotărâre privind alipirea unor imobile, terenuri aparținând domeniului privat al orașului Comănești, județul Bacău, și actualizarea limitelor imobilului rezultat din alimentarea. Și acest material a fost prezentat. Dacă mai sunt discuții, acum, dacă nu, spunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Numărul 7. Proiect de hotărâre privind contribuția Consiliului Local Comănești la finanțarea activității de protecție de tip rezidențial a persoanelor cu handicap pentru anul 2023. Domnul președinte, aș vrea să fac aș propunere sumă de 20 de milioane. 20 de milioane. Ce spun? Mai sunt alte propuneri? Dacă nu sunt, supunem la vot acest proiect cu mențiunea că se propune suma de 20.000 de lei. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Numărul 8. Proiect de hotărâre privind achiziționarea de trofee, medalii și diplome pentru premierea participanților la ediția 5-a Cupei Valea Muntelui în orașul Comănești, județul Bacău. Mi s-a prezentat anterior faptul că va avea loc un concurs național. Dacă mai sunt lucruri de discutat, dacă nu, spunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Numărul 9. Proiect de hotărâre privind organizarea și desfășurarea unor activități cultural-sportive în orașul Comănești, județul Bacău. Dacă mai sunt lucruri de prezentat. Aș vrea să subliniez aici, vedeți că la această ședință deja am aprobat două campionate naționale prin care se desfășoară diverse activități în orașul Comănești și aș vrea să reamintesc că nu de mult
pe data de 21 mai, pe perioada 18-21 mai, s-a desfășurat în orașul Comănești campionatul național de enduro. Lucru pe care l-am publicat, lucru pe care l-am spus, lucru pe care l-am aprobat în ședințele de Consiliu Local, dar din păcate sunt domni aici în sală care fug la Dâlmănești și promovează că acolo se întâmplă ceva, ceea ce este frumos ca să apreciez acest lucru, dar să nu vezi la tine în sat, la tine în casă, la tine în ogradă, la tine în curte, la tine în oraș, că se desfășoară un campionat național și pe data de 21, și pe data de în iunie, când se desfășoară aceste campionate, și să tot denigrezi că nu se întâmplă nimic, nu se face nimic, nu se... Și tu votezi cu mâna ta și spui da, sunt de acord cu acel campionat, sunt de acord să... Să spuneți cine a fost în Dărmănești, de aici, din Soarea? Că eu n-am fost. Nici n-am fost în zona mai. Deci, domnul președinte, dacă permite să vorbesc eu sau... Eu mi-am cerut permisiunea să vorbesc. Repet, m-ați invocat fără să fi fost de fapt acolo. Nu am invocat niciun nume, după cum am observat, ați observat dumneavoastră, deși vă doriți, vă doriți foarte mult să vă pronunț numele, dar eu nu o să vă fac același lucru pe care cum procedați dumneavoastră. Eu o să vorbesc elegant și frumos, fără să vă jignesc, fără să vă supăr, fără să... Așa să vorbiți și la spital. Am spus doar ceea ce trebuie spus. La spital cu angajații este o altă problemă legată de comportamentul angajaților, nu a tuturor angajaților, vis-a-vis de pacienții care se adresează acolo și vin cu diverse probleme, i-au mai trimis pe la Moinești, nu i-au primit deloc, au închis ușile, au făcut tot felul de treburi și am stabilit niște reguli acolo, pentru că lună de lună, pe contractul cu Casa de Sănătate, se pierd miliarde de lei în timp ce ei nu își acoperă cheltuielile cu salariile. Aceste cheltuieli cu salariile, dacă ei, în baza contractului cu Casa de Sănătate, nu își îndeplinesc indicatorii și merg pe pierdere, până acum 8 miliarde de lei vechi, și dacă merg în continuare așa, vom putea fi puși în postura de a li se solicita nouă Consiliul Local să achităm salariile dumnealor, în timp ce ei nu realizează contractul cu Casa de Sănătate. Le-am vorbit frumos și respectuos că trebuie să înțeleagă că vin la serviciu nu pentru a le merge vechimea sau pentru a-și rezolva problemele de financiare personale, ci trebuie să vină la serviciu ca să-și respecte obligațiile față de măria sa pacientul. Pentru că măria sa pacientul este contribuabilul care participă lună de lună cu bani la Casa de Sănătate, bani care trebuie să întoarcă la spital pe baza serviciilor medicale pe care le prestează fiecare medic pe fiecare specialitate în parte. Ori lucrul acesta nu se întâmplă. Și dacă vreți să vă dau doar un exemplu sau două. Sunt medici care într-o lună de zile, într-o lună întreagă, a realizat din contractul cu casa doar 2300 de lei. Dumneavoastră credeți că acel medic care are salariul cât îl are, că ia cu contribuțiile la bugetul de stat și toate celelalte, ia peste 220 de mii, peste 200 de milioane, și el prestează serviciu de 2300 de lei, credeți dumneavoastră că putem merge în continuare așa? Oricine ar fi în țara asta, orice instituție, orice persoană fizică, juridică, de care vreți dumneavoastră, nu poate să accepte să se meargă așa. De aceea am insistat, am făcut ședință cu medicii, am invitat la această ședință președintele Casei de Sănătate de la, pe județul Bacău. Am invitat directorul DSP Bacău pentru a descălci această problemă, de ce nu se realizează acești indicatori. De ce spitalul merge pe pierderi lună de lună de lună și noi să ajungem să intrăm în faliment într-o bună zi și să ne trezim că spitalul nu se poate susține financiar. Când pe contractul cu Casa de Sănătate, care nu este un contract deosebit de generos, se pierd miliarde de lei lunar.
Cine poate să tolereze lucrul ăsta? Dacă nu am și răspund președinte. Nu, că nu am vorbit cu dumneavoastră. Nu am vorbit cu dumneavoastră, vă rog frumos. Sunt o mulțime de oameni care sunt angajați din sfera dânsului de influență, nici nu o să meargă lucrurile astea. Plus că oamenii nu își primesc salariile la timp. Voucherile de vacanță. Păi își primesc salariile dacă faci prestezi servicii. Dacă eu am întocmit o lucrare cu un constructor și el nu face devizul de executare, de lucrare și zice la mine, doamne, dar ce nu îmi plătești? Păi arată ce ai făcut. Eu îți plătesc exact cât ai făcut. Avem din fiecare lucrare care avem în execuție acum, școli, grădinițe, sală de sport la Lăloaia, ce mai avem noi pe acolo. Toate acestea vor primi bani în funcție de realizările pe care le fac. Execuția este în proporție de 10% sau în valoare de 10 milioane de lei, 100 de miliarde, 10 miliarde, oricât. Când a venit cu toată documentația, cu procesul verbal de recepție, cu comisia care și-a asumat acele lucrări, putem să le facem plata. Așa este și Casa de Sănătate. Dacă se duc cu factură la Casa de Sănătate, în care fiecare medic pe fiecare specialitate prezintă lucrările contractate, nu lucrările, serviciile contractate cu casa, privind actele medicale pe care le-au desfășurat într-un domeniu sau altul, atunci pot să primească salariile. Acum, ca să le dăm salariile, a trebuit să se amâne plata facturilor pe medicamente și pe diverse alte servicii care sunt în valoare de peste 10 miliarde de lei vechi. Deci spitalul nu are plătit la zi facturile și diverse servicii pe care le-au contractat. În timp ce iei salariile, știți cât sunt salariile la nivel de Spitalul Comănești? Lunar. Nu știți. 19 miliarde de lei vechi. Au fost 20 de miliarde și au mai fost care au avut contract cu spitalul pe perioadă determinată. Adică au avut pe perioadă când li s-a expirat contractul, pe termen limitat. Și în momentul acela au ieșit din sistem, scăzând cheltuielile de la 20 de miliarde de lei lunar la 19 miliarde de lei lunar. Cu toate acestea se produc pierderi lunar de 2-3 miliarde de lei lunar. Am rămas cu facturi neachitate la diverse utilități. De ce mă bag eu acolo, când treabă domnul consilier, de ce mă bag eu? Pentru că eu sunt ordonator principal de credite. Niciun act din Spitalul Comănești nu pleacă niciun document fără să nu fie semnat de mine. Ori eu nu pot să semnez cu ochii închiși fără să nu văd acele pierderi, fără să nu văd că nu se realizează și că banii care avem ar trebui să vină prin contractul cu casa și care este contractat și este legitim să fie banii noștri ai spitalului nostru, se duc la alte spitale care își realizează indicatorii și trec mai mult decât realizează. Fac un procent de 120-140% alții. Iar noi nu realizăm contractul nici măcar cât îl avem noi, 100%. Mergem contracte 70%. Sunt mai multe probleme, iar cei care încearcă cu tot felul de chestii în acestea, nu fac altceva decât să ne facă rău comunității noastre, oameni. Pentru că noi suntem cei care suntem pasibili de a fi pacienți mâine sau poimâine. Și dacă te duci la spital și ți se vorbește urât, ești scos pe ușa din spate sau nu ți se dă, nici măcar am avut situația când nici măcar nu i-a dat voie, măcar. Nu l-a primit. A ieșit cineva la ușă și a spus, bună ziua, păi uite, am venit cu fetița care are problema cu tare. Zice, foarte bine, duceți-vă la Măinești. Și a venit la mine la audiență persoana respectivă și am întrebat-o. Zice, uitați ce mi s-a întâmplat la spital. Păi pot să stau nepăsător la treburile astea? Și zice, știți cine a venit la ușă și mi-a spus să plec la spital? Femeia de serviciu. Zic, dar de unde știți dumneavoastră? Poate era asistenta de serviciu de acolo, nu știți că era femeia de serviciu. Pentru că e vecina mea. Femeia de serviciu era vecina dumneavoastră, deci o cunoștea ca pe nu știu ce. Putem să tolerăm noi așa ceva? Nu. Trebuie să tragem linie și așa cum am făcut investiții în spitalul orașului nostru de la A la Z,
Așa vom căuta să aducem în linie dreaptă și personalul care lucrează acolo. Pentru că personalul acela deservește populația orașului Comănești, care a plătit o viață de om la Casa de Sănătate pentru a avea asigurate servicii medicale în cazul în care vreodată se îmbolnăvește. Sunt persoane care n-au apelat niciodată în viața asta la vreun serviciu de la un spital. Și odată când ajungi acolo, să ți se facă pași, hai pleacă de aici, că avem treabă, ne băm cafeaua acum, n-avem timp de tine. Nu putem tolera așa ceva, domnilor. Dacă îmi permiteți. Nu vă permite să dați din bule carte medicale, spunându-le că singura diferență dintre dumneavoastră și ei este halatul aia. Mulțumesc, haideți la... Domnule, vezi că astea sunt calomnii și atâta să le plătești. Mai degrabă sau mai târziu, pentru că nu am luat pe nimeni de buler, niciodată, nici din spital, nici din altă parte. Astea sunt încercările dumneavoastră de a ieși în față ca să vă spun numele. Nu vă spun, domnule, numele. Nu am luat pe nimeni de gură, nici am fapt niciodată. Iar medicul acela pe care dumneavoastră îl susțineți atât de tare și vă tot dă like-ul pe acolo prin grupul ăla special de denigrare, a avut fericita, în ghilimele, nefericita ocazie să-i vină un pacient de 52 de ani cu mașina, a parcat mașina în fața unității și a plecat cu picioarele dinainte. A murit în 20 de minute. M-am uitat pe camere. Omul era medicul, omul, directorul acela, medic, era el de urgență, era de serviciu ca medic urgentist. Nici măcar nu a catadixit să se ducă să cheme un cardiolog, să dea un telefon, să vină un cardiolog, să-l vadă pe acel pacient. Și a plecat în 20 de minute la morgă. Cum puteți să vă permiteți să faceți afirmații de astea? Că am scos pe cineva. Acel medic nu mai lucrează pentru că nu a adus niciun fel de servicii. Poate situații similare despre care trebuie să ajungeți să vorbiți. Haideți să votăm bucurul la care ne-a oprit. Cine este pe? Împotrivă. Se abține cineva? Mulțumesc. O abținere. Trecem mai departe. Numărul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea situațiilor financiare anuale privind exercițiul financiar 2022 la SECEAPA ASET Produs SRL. Materialele au fost la comisie, dacă mai sunt completări acum, dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Numărul 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului privind gestionarea deșeurilor din construcții și demolări la nivelul orașului Comănești, județul Bacău. Materialul a fost prezentat la comisie, dacă mai sunt completări. Acest proiect trebuia făcut încă de acum câteva luni, încât urmarea șantierului de prin oraș, pentru care felicit pe domnul Miron că în sfârșit le face, numărosul rezultatele acestea sunt fi fost aruncate în mediul natural. Vă mai ai seama că el include și masă plastice de tot felul, vată minerală, carton asfaltat, materii bituminoase de pe terenurile de sport sau de acoperiș și armături rezultate de la demolare. Domnul președinte, da. N-aș vrea să mai intervin pentru că deja mă plictisește o poezie repetată la infinit. Vreau să vă spun că acest proiect a fost făcut la propunerea agenției de mediu din cauza că în tot județul Bacău se execută lucrări de construcții din care rezultă materiale inerte din construcții. Pentru că acele materiale de care vorbește domnul sunt materiale inerte. Toate procesele verbale, toate controlele, de la ministru și până la curtea de ce-o mai fi acolo, garda de mediu, toți au constatat că au fost materiale inerte, rezultate din construcții care prin legea 92 pot să fie... Vă rog respectuos. Și ați mai semnat și priavă pe deasupra. Vă rog respectuos că nu m-am deranjat pe dumneavoastră eu. Acele materiale, prin legea 92, pot să fie transportate și rambliate în locul unde poate, o autorul, poate să
decidă că este necesar acea rambliere. O rambliere înseamnă o nivelare a acelui material. Pentru că aceste materiale au fost depozitate și în orașul Buhuș, și în orașul Târgu Ocna, și în orașul Bacău, și în, nu știu ce mai este, municipiul Onești, se pare. La, și bineînțeles și la noi, când s-a făcut atâta batură să fie cunoscut cineva foarte mult pe plan internațional, toate aceste materiale au fost depozitate pentru că fiecare OAT a avut o locație unde să-și folosească aceste materiale. Pentru că spune că în lege că să le depozitez în vederea valorificării. Deci noi nu le-am depozitat acolo, le-am aruncat, le-am depozitat, le-am transportat în locația respectivă pentru a valorifica acel material în vederea realizării unui, unei consolidări a acelui drum. Din păcate, din păcate, nu mulți știu că acolo acel drum era doar un drum de căruță și nici căruța nu putea trece pe acolo. Acum poate să treacă și tirul, și autobuzul, și tot ce vreți dumneavoastră, autocare și tot ce vreți dumneavoastră. Dar acolo se va contura într-un scurt timp, și o să vedeți și dumneavoastră, că vom putea să asfaltăm acel drum, pentru că nu l-am putut asfalta din cauza îngustimii care era acolo și riscului de a se surpa, pentru că celelalte drumuri care fac legătura cu cartierul Podrei, Podina, sunt intabulate și sunt în domeniul privat al unei societăți comerciale. E vorba de petrol. Și ca să facem legătura cu orașul, a fost singura locație prin care am putut noi să facem acea racordare a acelui cartier pe un drum public al orașului Comănești. A fost singura variantă. Și o vom face în continuare. Deci nu s-a făcut nimic rău. Iar în ceea ce privește faptul că am fost amendat, nu este o laudă pentru nimeni, păi este o laudă doar pentru cel care a făcut reclamații, la gardă, la piune mai făcut, dumnealui. Dar vreau să vă spun că primarul de Bacău, care este primarul USR, ca și colegul nostru de aici care face atâtea valuri, a primit amendă 700.000 de lei, nu 70.000, nu 50.000. Noi am primit amendă 50.000. Despre colegul dumneavoastră de la Bacău nu aveți nimic de spus, aveți doar de Comănești. Dar despre colegii de la Buhu și de la, și de la alte comune. Sunt comune care au fost amendate, o grămadă de comune. Credeți dumneavoastră că orașul Comănești este singurul oraș care execută lucrări de construcții și rezultă materiale inerte din demolări și toate aceste materiale inerte sunt, au fost folosite conform legii. Atât vă pot spune. Iar procesul verbal pe care dumneavoastră sunteți atât de încântat, să știți că este în instanță, suntem în contestații, deci nu e o problemă, acum n-a luat, nu s-a dărâmat, nu s-a terminat pământul aici și nu se termină lumea aici, că cineva nu poate să doarmă noaptea, că oare ce face primarul din Comănești cu materialul de la școala cu Zavodă? Școala cu Zavodă se... E vorba de respectul față de natură, am văzut că mâncați covrici și cu iaurt pe acolo, pe la... Nu, eu am pamflet. Am văzut. Dacă sunteți un... Ați înțeles ideea? Persoană. Am înțeles ideea. Sunteți... trăiți bio, mâncați bio și de aceea aveți mintea foarte... creativă. Ageră. Ageră. Aveți o minte ageră, înrăutate, dușmănie, da, da. Denigrări și de tot ce vreau dumneavoastră. De aceea nu am colaborat cu dumneavoastră, nu am niciodată asta. Din contră, era zi, păi nu am colaborat cu dumneavoastră, că v-a scos soția mea pe ușa afară, din casă. De-aia n-am mai colaborat cu dumneavoastră. Mulțumim, haideți să spunem pentru acestor discuții și să supunem la vot proiectul acesta 11. Deci, cine este pentru? Fără adnotări. Fără adnotările de la anexarul proiectului de hotărâre. Dacă sunteți de acord să vă luați. Fără adnotări. Cum a propus doamna Aron. Deci, reluăm. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Numărul 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea unor cheltuieli aferente proiectului reabilitarea, modernizarea și dezvoltarea infrastructurii educaționale la școala Ciprian Borovescu Comănești. Și acest material a fost prezentat. Domnul președinte, dacă valoarea proiectului
este în total de 170 de miliarde lei vechi. Cheltuielile neeligibile pe care trebuie să le suportăm de la bugetul local sunt de 34 de miliarde lei vechi. Asta în urma a devalorizării sau a creșterii prețurilor la materiale, așa cum am spus, și la manoperă și la toate celelalte. De aceea am și venit cu aceste împrumuturi pe care le-am solicitat de 20.000 de lei, de 2 milioane de lei, pentru a putea să acoperim aceste cheltuieli. O parte din ele, o parte le acoperim din împrumuturi și o parte din bugetul, din veniturile zilnice. Mulțumim. Suntem la vot acest proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Trecem mai departe. Numărul 13. Proiect de hotărâre privind aprobarea implementării proiectului pilot Life Biobalance, acțiunea C8 de sprijinirea unităților cu venituri mici, dependente de lemne de foc. În cadrul comisiei s-a prezentat acest proiect pilot. Dacă mai sunt completări, dacă nu, spunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Și la alte probleme, ultimul punct, de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea proiectului, implementarea măsurilor integrate de dezvoltare urbană durabilă și creșterea calității vieții în orașul Comănești, județul Bacău, cod SMIS 126580 și a cheltuielilor aferente proiectului. Aveți completări, vă rog? Să votați cu modificarea adusă proiectului, prin diminuarea valorii cu 713 lei, așa cum s-a discutat la comisie. Deci, întorcând în doar formă toate valorile, s-a modificat pe neeligibil, s-a diminuat valoarea cu 712 lei și automat și valoarea totală a proiectului, tot cu 712 lei. Mulțumesc! Vreau să vă spun și eu, dacă vreți, domnul președinte. Valoarea totală a proiectului este de 34.926.000, deci aproape 350 de miliarde, din care va trebui să contribuim de la bugetul local cu suma de 3.850.000, 38 de miliarde lei vechi. Deci, vă dați seama că efortul nostru este mare pentru un buget mic, micuț pe care îl avem, dar în același timp trebuie să ne gândim că de la valoarea de 38 de miliarde vechi, să pui doar atât și să poți să realizezi un proiect de 350 de miliarde, este un lucru extraordinar pentru comunitatea noastră. Și asta este doar unul dintre proiecte, pentru că sunt multe proiecte în derulare și foarte multe proiecte în derulare. Deci vor urma în continuare, pentru că imediat vom intra în licitații cu alte și cu alte proiecte pe care o să vi le prezentăm la ședințele următoare. Da, mulțumesc. Vă mulțumesc, domnule președinte. Suntem la vot acest proiect cu mențiunea că suma finală va fi mai mică cu 712 lei. Păi nu. Doamna manager de proiect a specificat că, deși în momentul în care s-a discutat proiectul pentru ordinea de zi, s-au făcut niște... au fost niște erori, de 5 bani acolo, 25 de bani dincolo, când a urcat în platformă, a ieșit o diferență de 700 de lei. Noi nu aprobăm acum acei 712 lei. Noi aprobăm acum proiectul în care noi trebuie să plătim pe neeligibil 38 de miliarde de lei. Asta aprobăm noi acum, nu aia 700 de lei. Doamna manager de proiect a vrut ca să fie foarte corectă, că ne dă, nu-i 712, că e virgulă cât? Păi virgulă... Deci vă citesc că... Diferența, mă scuzați, dacă îmi dați voie. Diferența dintre proiectul de hotărâre atunci când a fost transmis domnilor consilieri și hotărârea care o să apară, o să apară o diferență de 720 de lei pe cheltuielile. Da, valoarea totală. Este nesemnificativ ce discutăm, dar proiectul de hotărâre este acesta, în care s-a propus valoarea totală a proiectului 349 de miliarde de lei, eligibil 310 miliarde și neeligibil 38 de miliarde de lei. Exact. Despre asta se aprobă în această ședință cu bunăvoința dumneavoastră. Spune la vot, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva?
Mulțumesc. Ședința s-a încheiat. Mulțumesc. Mulțumesc, domnule președinte.